Salutare, fraților, eu sunt Royal și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de car parking multiplayer. Bun, bă băieți, în acest episod vă voi arăta mai multe chestii, dar înainte să începem vreau să vă arăt că am creat un grup de Facebook. Acesta este, l-aveți pe ecran, o să aveți un link în descriere. Și da, doar în descriere, nu pot să pun aici sus în dreapta cum v-am obișnuit, dar sunt sigur că sunteți băieți mari, fraților, și că o să vă descurcați să-l găsiți. V-am zis, e în descriere și dacă nu puteți să intrați pe ăla din descriere, căutați-l la căutare pe Facebook. Și da, bine, nu știu exact dacă o să-l găsiți, că e nou grupul, are o oră sau două. Dar na, vă aștept pe toți acolo pentru că o să facem, nu știu, un principiu ce făceam și pe Discord. O să facem trade-uri, o să punem poze cu anumite jocuri, cu jocurile astea, car parking, stand-off, PUBG. Bine, și mai multe jocuri, Brawl Stars și ce vreți voi, nu-i problemă de asta. Dar știu că mulți dintre voi n-aveați Discord, așa că am zis să fac și un grup de Facebook. Haideți să trecem și la clip, fraților, și în episodul de astăzi o să vă arăt cum puteți să faceți o mașină Chrome fără să aveți Game Guardian sau alte hack-uri de genul ăsta. Nu știu, Game Guardian, ce mai era, APK, pentru că după cum știți, în noul update nu mai aveți voie cu așa ceva, nu mai aveți voie nici cu scripturi, nici cu Game Guardian, nici cu APK-uri, nici cu nimic, fraților. Din păcate sau din fericire, nu știu, asta depinde de ce credeți voi. Trebuie neapărat să menționez, fraților, că această metodă nu o să vă meargă deloc dacă nu vă abonați canalului, dacă nu dați like acestui videoclip și dacă nu lăsați și un comentariu sau mai multe cu hashtag respect. Și de asemenea, în momentul în care acest clip atinge 1500 de aprecieri, eu mai aleg 5 sau 6 sau 7 persoane din comentariile de mai jos și le dau orice mașină rară la alegere își doresc. Vă reamintesc repede, fraților, că aveți în descriere sau lângă butonul de subscribe un buton către YouTube Membership, lângă butonul de subscribe scrie alătură-te. Dacă apăsați pe el și alegeți să mă ajutați, o puteți face cu doar 2 lei pe lună, lucru care mă ajută foarte, foarte, foarte mult. Și de asemenea vreau să zic că abonații Gold, Gold Plus și de diamant vor primi orice mașină rară de pe acest joc își doresc la alegere din partea mea, cadou, ca bonus. Bun băieții, deci după cum probabil ați observat, deja suntem cu Toyota cea nouă, cea la 5 lei, iar i-a rămas numele Toyota cea nouă, deși e veche deja. Și tot ce trebuie să facem mai întâi este să intrăm aici la editare, gen, și după aia la exterior. Alegem o culoare pe care vrem să o... cu care vrem să facem mașina. După care ați văzut mai devreme ce am făcut, am dat de rotița aia, nu de rotița aia, de cum îi zicea, fraților, de săgeata asta în jos, ca să se facă roșu aprins culoarea. Noi am ales culoarea roșie, din câte ați observat, probabil, adică sigur ați observat. După facem și geamurile tot roșii, dar neapărat foarte important este să dați de chestia asta în sus, ca să se facă roșu aprins, să se pară mult mai mult crom. Pentru că v-am zis, de fapt v-am zis în celelalte episoade, nu e chiar crom, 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 cum vedeți cu cele cu Game Guardian, dar acum cum nu mai putem de la noul update să facem crom cu Game Guardian pentru că vom apărea pe blacklist și nu vom mai putea avea mașini de genul, bine, momentan se poate încă, dar în viitor nu o să se poată. Eu cred că metoda asta este cea mai bună, să facem mașini semi-crom. Bun, băieți, ați văzut și la reflexia acolo cum am făcut, am pus, trebuie neapărat să fie reflexia geamului puțin mai deschisă decât culoarea, ca să se vadă altfel de tentă. Ați văzut și la roți cum am făcut, foarte important, ca să rămână roțile așa, trebuie să cumpărați alte jante și să-i puneți culoarea și după aia să dați OK acolo în stânga, pe ăsta verde, pe OK-ul ăsta sau cum se numește el. După care punem niște tuninguri așa frumos, ați văzut cum i-am pus până acum și o să terminăm în curând și mergem să dăm o mică tură cu ea. Mie mi se pare că arată mai mult decât decent. Dacă vreți să o facem și mai nu știu, upgradată, gen să se vadă și mai crom, putem să facem încă un episod, dar mai upgrade, gen așa să se numească, doar dacă se strâng câteva like-uri la episodul ăsta. Bine, nu o să zic un număr concret pentru că nu știu câți dintre voi sunteți interesați de așa ceva. Dar da, dacă se strâng like-uri mai multe, o să mai facem un episod cu setări mult mai avansate ca să pară și mai realist, și mai realist decât este acum. Da, băieți, și după cum vedeți, am ieșit și la autură cu mașina, se vede destul de bine, zic eu, adică mie îmi place destul de mult, nu aș avea comentarii pentru ea. După cum ați văzut, este și de poliție mașina, m-am încurcat, nu știu ce am astăzi, sunt foarte energic, fraților, și de asta mă mai încurc, pentru că vorbesc, zici că seminem în piesa aia, nu știu, ia uitați ce accident am invitat, fraților, zici că eu și cu Schumacher ce mai facem treburi de astea. Direct șofer de Formula 1 trebuia să mă fac. Ce părere aveți? Sunteți de acord cu mine? Ia să intrăm în prostul ăsta, că ne-a supărat. Ce faci, mă, tată, mă?
tu ăsta cu pompieri prost. Ești prost de bubui. Dacă în realitate puteam să ridicăm o mașină de pompieri în halul ăsta, însemna că mașinile sunt blindate, fraților. Însemna că nu trebuie să mai fie frică să ne urcăm într-o mașină. Și s-a băgat și ăsta, și taximetristul ăsta. Știți cum sunt taximetriștii? Șofer de duminică. Hai să intrăm și în ăsta, să vedem ce se întâmplă. Dar știm ce se întâmplă, dar du-te de aici cu coronavirusul tău. L-a rezolvat. Și cam ăsta a fost și episodul, fraților. Sper că v-a fost de ajutor. Nu uitați, nu merge decât dacă vă abonați, dați like, comentariu și apăsați pe clopoțel. V-am lăsat, pa, pa!